Sărbătoarea patrimoniului de la Roșia Montana, despre care am mai povestit în întâlnirile noastre, a prilejuit și în acest an o nouă întâlnire unică. Voluntarii adoptă o casă, turiștii sosiți la Roșia Montana și localnicii au putut asista la o demonstrație pe care cu siguranță nu o vor uita. O familie de șindrilari, soț și soție, le-au arătat cu răbdare cum se face șindrila. Iar dacă vă gândiți că este o meserie grea, dedicată exclusiv bărbaților, ei bine, veți avea doar pe jumătate dreptate. În acest episod veți cunoaște o femeie care este expertă în meșteșugul realizării șindrilei cot la cot cu soțul ei. Sunt Hildegard Ignatescu și vă invit într-o nouă călătorie sonoră la Roșia Montana. Șindrila, denumită și șiță, este o placă sau scândurică de dimensiuni mici, subțire, îngustată uneori spre unul dintre capete, din lemn moale, de obicei de brad sau de molid, care servește la executarea de învelitori pentru acoperișuri sau la îmbrăcarea pereților exteriori la casele din regiunile muntoase. Șindrilele se așează orizontal, fiecare rând acoperind rândul următor, asemănător țiglelor. În România se utiliza preponderent în Bucovina, în Maramureșul istoric și în Țara Lăpușului, în construcții tradiționale, rurale, la învelitori de ziduri sau acoperișuri. Așa scrie în Wikipedia dacă dați căutare după explicația cuvântului șindrilă. Un amănunt interesant e că autorii articolului au ales să vorbească la trecut despre acest material care încă se mai fabrică aici și colo cu precădere în satele de munte. Șindrila nu mai e la mare căutare, fiindcă deja a fost înlocuită acum mult timp de materiale industriale mai ușor de fabricat și cu un cost mai convenabil pentru constructori. Și totuși, căldura lemnului și aspectul lui tradițional pe acoperișul caselor nu pot fi înlocuite cu nimic. Tocmai de aceea, Adoptă o casă a făcut o misiune de căpătâi nu doar din restaurarea patrimoniului construit din Roșia Montana, ci și din faptul că încearcă să insufle interes și dragoste și noilor generații pentru meșteșugurile vechi care țin de identitatea noastră, făcând eforturi susținute de a menține aceste meșteșuguri în viață și de a le face parte mereu din lucrările pe care le realizează. Amuzat trebuie schimbate. Scoatem partea de la mijloc, metru. Tăiem puțin. Și asta e un clonț. Un cloț. Cloț, da. Rezultă un cloț. Cloț, așa. Și de aici începem să facem câte 4 bucăți. Acum băgăm desticatoare. Ați făcut un pic mai lungi pe astea, nu? Sau e dimensiunea potrivită? Cam la 40, 42 maxim. A devenit deja o tradiție ca de zilele patrimoniului, în curtea casei parohiale unitariene, sediul școlii de vară Adoptă o casă, să se adune o mulțime de curioși. Adevărul e că e fascinant să vezi cum ia naștere o placă subțire și lunguiață de lemn cu șanț pe o parte, care altădată era principalul material care acoperea casa și care putea dura între 30 și 50 de ani, dacă era bine făcută și întreținută. Iar odată ce ai văzut acest proces, îți vine să te așezi și tu pe scaunul șindrilarului și să dai cu rindeaua, să experimentezi acest sentiment special al muncii cu lemnul și al lucrului făcut de mână. Iar aici, la Adoptă o casă, ai ocazia să faci chiar asta.
Și toată partea cu noduri, de unde sunt ramurile, aia nu poate fi folosită și se... Aia e creșterea pe Și ea. aia e creșterea, de se folosește Unde lemnul ramurile dintre, vine unde nu tăiat. unde nu sunt ramuri. Da. Exact, Da. da. Dar există învelitorile, acoperișurile din lemn, pot fi făcute, există 3 mari categorii: șiță, șindrilă și draniță. Și e crescătoare dimensiunea. Șindrila e mai mică ca dimensiune, placa mai subțire și sistemul de acoperire se bazează prin suprapunerea mai multor straturi, vreo 3 straturi, minim 3 straturi. Șindrila se pune la un rând sau la 2 rânduri, cum se numește, deci are suprapunere de 2, cea mai densă, și suplimentar este îmbinată una față de alta ca un parchet, să zicem, deci să nu e cu un horș. O să vedeți cum o să vă arate. Se îmbină unele între altele. Iar dranița e de dimensiuni mai mari și mai groasă, dar nu se folosește aici prea... Nu, aici în zonă la noi nu s-a făcut numai șindrilă. Nu șiță. Dranița aia o fac la Maramureș pe acolo, pe la... Mai facem o bucată. Câți doritori o să fie să le finiseze? Eu am gata finisată. Finisată gata. Da, uitați, horjul. Am adus-o câteva horjii de... Deci vedeți, asta e șindrila. Ea stă, vedeți, stă îmbinată. Da? Intră una între alta. În schimb, șița, cum v-am zis, este mai subțire, deci cam atât, doar atât, e o placă foarte subțire și prin suprapunerea mai multor leere, mai multor straturi, nu îi trece apa. Nu are horj, e fără horj. Nu are horjeala asta, deci nu are să suprapune lăcașul ăsta în care intră, pur și simplu prin suprapunere. Așa. Și horjul cum îl faceți? Horjul se face, dar nu am adus, că trebuie să fie o cantitate mai mare de șindrilă, trebuie să fie undeva la 220-230 de bucăți. Se pune, este un jug anume, pe care se așează șindrila și se trage cu, poate ați văzut acolo în poze. E un desen acolo. Un desen cu horjul ăla. Este o daltă cumva ca degetul meu, așa, da? Tot așa cu care mânere, se trage. Asta, o mâneră are. Și aici are ca un cârlig. Și cu ăla tragi pe șindrilă. Și rămâne are și așa pe o un parte și pe alta făcut. Și rămâne șanțul ăsta, da. Da. Ele se așează cumva așa, nu? Da. Vedeți, așa se fac mai multe, un pachet așa Punem mare. aici așa, un pic să se leagă. Mai da. Așa, și vin, cum v-am zis, 100 de bucăți pe parte, 100 pe alta. Le-ai făcut partea asta cu 2 rude, cum le zicem noi, întorcători. Bine prinsă, una aici, una pe partea de jos. Se ridică sus, tot, l-ai întors, îl așezi la loc și faci și partea de jos, care vine tot sus. Manual. Deci pe fiecare. Da. Iar la o casă intră cam 10.000 de bucăți. Tragi de vreo 4-5 ori pe o bucată. Și cât lucrați la o casă? O casă, mai de bine și de mărime, de suprafață, da? În jur de o lună jumate, 2 luni, să faci materialul. 3-4 oameni. Și puteți să ne spuneți cam cât ar costa? Prețul pe metru pătrat e undeva la 250 de lei. Au fost până acum, că materialul s-a scumpit și dacă sunt 100 de metri pătrați, să zicem, la o casă, 120, 130 de metri pătrați, undeva la 30.000. Păi doar munca sau și... Nu, munca cu material. La gata. Deci cam 30.000 ar fi un acoperiș, Un acoperiș de șindrilă la o casă. 50 de ani, cam așa, nu? Da, da. Munca cu materialul, pentru că mulți mai fac așa, zic că știu să bată și să nu știu ce, să cumpără șindrilă de la altcineva și încep plângerile, că nu se potrivește bine, că nu se îmbină, că n-a făcut bine. De asta cine o face, o pune. Cam asta e. Asta e regula. Pe meșterul local Petre sau Petrea Popa din Albac l-ați putut cunoaște anul trecut, dacă ați fost la Roșia Montană cu ocazia Zilelor Patrimoniului sau dacă ați ascultat episodul al 4-lea al seriei de podcast din 2020. Anul
acesta, Petre s-a întors la Roșia Montană cu același scop, dar însoțit de această dată de soția sa, Narcisa. O femeie prietenoasă și caldă, cu un zâmbet larg pe chip, se uită de pe margini la felul în care lucrează și explică soțul ei procesul tradițional al fabricării șindrilei. Această meserie necesită o cunoaștere și o înțelegere aparte a lemnului care poate fi așezat pe casă. Nea Petre Popa ne explică în ce mod se alege lemnul, fiindcă nu orice material poate ține loc de acoperiș. Bradul fără noduri, o fibră deasă și să meargă fibra puțin spre stânga. Dacă merge în dreapta, nu se așează pe acoperiș șindrila. Lemnul se taie de obicei în lunile de iarnă, când e seva trasă, să nu fie în sevă. De exemplu, în decembrie, ianuarie, februarie, martie, până aprilie. Să fie materialul bun, să crape fibra. Este lemn care creapă, rămân aici valuri mari. Nu poți să-l folosești. Trebuie să meargă drept ca să fie bun pentru șindrilă. Cum vedeți aici, trage puțin la stânga. Cu ce se prelucrează deasupra? Că bănuiesc că se mai dă cu ceva, nu? Se poate înainte, până n-a apărut soluțiile, era fumul care se trata. Se așezau, se făcea foc sub ele, le ținea acolo o zi, două la fum, se uscau și ele dau rășine când îți vezi. Și rășina le trata. În trecut, fumul de la sobe se dădea în acoperiș, în pod. Da, era coșul, nu era scos afară, era în pod. Și acolo tot timpul... Și asta prelungea mult viața. Durata de viață. Da. Și acum, pentru că, mă rog, e riscant să mai faci lucrul ăsta, să dai fumul. Cam trebuie să stai acasă, nu trebuie să potrivește cu stilul nostru de viață. Mai pleci, mai vii, mai știi. Cu normele. Așa, trebuia o supraveghere a focului, să zicem. Chiar acum se poate pune și netratată și are o perioadă de viață de jur de 30 de ani. Da. Dacă se tratează, mai prelungești cu încă 10 ani. Tratamentul înseamnă până la 50 de ani, dacă e tratat, da, cum trebuie. O soluție biocidă, deci să nu permită dezvoltarea de alge, mușchi care distrug foarte repede șindrila, se tratează cu o substanță biocidă. Cazul ăsta e o firmă care produce substanța asta, mai multe. Principal, substanța activă este sulfat de cupru. Și se pot face prin îmbăiere, se ține o zi, două cufundate. Și, vedeți, în structura ei, la suprafață, asta este o substanță care e deja colorată maronie, dar vedeți că, nu știu, 1,2 mm intră prin scufundare, asta e făcută prin scufundare. O altă tehnică acum folosit, mă rog, cu randament mai mare, prelungești mai mult viața, este în autoclave, în vid, în spații vidate și lichidul intră mai mult în fibra lemnului, de sulfatul de cupru. Și asta prelungește viața. Care sunt avantajele față de o țiglă de ceramică sau de metal? Avantajul ar fi față de țiglă, e mult mai ușoară. Poți să faci un acoperiș cu lemne mai puține, cum ar veni să ne înțelegem. În schimb, la țiglă trebuie să pui dublu material ca să reziste. Aici, dacă ai căpriuri la 6 metri și are o pantă mai abruptă, așa mai mare, nu-ți trebuie juguri și alte lemne în interiorul acoperișului. Da. Partea principală este, să spunem, caracterul construcțiilor unde folosești țiglă, șindrilă sau alte materiale. Și aici, la Roșie, era o chestie particulară, sau și într-o zonă mai largă, chiar și construcțiile, vedeți, de acest tip, care aveau acoperișuri baroce cu frângere de panță de inspirație urbană, erau acoperite tot cu șindrilă. Deci dacă e să respecti caracterul locului, să spunem, nu discuți în termeni mai avantajoasă tabla, dar sunt tot felul de discuții. Dacă este o tablă de calitate, spre exemplu o tablă de zinc, poate să țină garantat 100-150 de ani, poate să țină acest material, tabla de zinc. Însă este extrem de scumpă, mult mai scumpă decât șindrila, de 10 ori. Ea ține foarte mult, deci intervine prețul, dar cum se pune acum peste tot, nu mai folosește nimeni materiale tradiționale șindrilă, se pune tabla cea mai ieftină, că e lindar sau că e,
normal, omul se uită la bani, sigur, este mai ieftin, dar apar tot felul de probleme. Vopseaua se decojește, depinde cum o montezi, nu e chiar... Dar dacă te interesează imaginea, zic că nu poate fi bătut șindrila de alt material. Dar sigur, sunt și alte materiale, cum vedeți pe această casă, s-a folosit în Transilvania, începând de la sfârșitul secolului al XIX, deci cam 1890, se numește generic Eternită aici, de la firma Eternit, care a fabricat această, să spunem, el este un azbociment la origine, dar imită, să spunem, ardezia, plăcile de ardezie, de piatră naturală. Și a fost folosit pe scară largă în Transilvania, putem spune că este istoric și la construcțiile mai importante, cum sunt în Roșia, Primăria Veche sau întreprinderea minieră, erau acoperite cu acești solzi de azbociment, produse de firma Eternit. În prezent, azbocimentul nu se mai utilizează, azbestul este considerat că este cancerigen și atunci s-a înlocuit armătura din materialul ăsta, în loc de azbest, este folosită fibră de sticlă, plasă de fibră de sticlă. Deci tot o învelitoare istorică, poate să fie și ea foarte frumoasă, dar depinde, cum să spun, ce cere casa respectivă. Domnii, de-a lungul timpului, am făcut mai multe lucrări prin programul Adopt o Casă, cu casa din țară. Găsiți pe site mai multe detalii de o casă tradițională acoperită cu șindrilă. Vedeți aceste valuri de șindrilă. Astea sunt gurile de fum. De acolo ieșea fumul din acoperiș. Am făcut porticul Bisericii Unitariene, de la Casa Parohială în sus, ajungeți la Biserica Unitariană. Toată biserica era acoperită cu șindrilă, în 70 a fost schimbată cu tablă și vedeți, la distanță de apropo de întrebare, vedeți că e deja ruginită, care nu e o tablă de zinc, e o tablă zincată, deci un fier acoperit cu zinc. Deci la cât sunt? 50 de ani. La 50 de ani deja și te întreb dacă era mai bine să fie șindrilă. Tot. Așa. Ce am mai făcut cu dumneavoastră? Poarta de la ilustrat aici, de aici, de la Casa Parohială Unitariană și am făcut, dar nu în cadrul Adopt o Casă, am făcut și această casă pe care o vedeți din piață. Domnii au făcut-o, ea arăta așa și acum e în curs de restaurare, dar acoperișul este din șindrilă cu otișori de fund. Biserica. Și biserica reformată de mai sus. Și ne bucurăm foarte mult că ne tot spun că au lucrări și că nu mai fac față și așa și fac în toată țara. În toată țara, da. Mișoara, tot lucrează și s-a dezvoltat. A fost chiar și la Constanța. Am acoperit o bisericită. Și era păcat pentru că nu mai făceau lucrurile astea așa de des, mai făceau, de cum să spune, câte o filigorie, nu? Deci un foișor și de lucruri mici mai făceau și nu renta să se ocupe de asta și se le profilau cu alte lucruri de construcții. Așa că acum sunt ocupați cu asta, ceea ce șindrilă tot timpul. Invită și pe privitori să ia parte la acest proces pe care acum îl putem vedea numai la televizor sau pe YouTube. Mai timizi sau mai curajoși, dar toți vizibil emoționați, câțiva voluntari se anunță și reușesc să scoată miezul din plăcile de lemn de brad aduse de șindrilar pentru a face șanțul subțire și calculat al șindrilei. Ne puteți spune și ceva despre dumneavoastră? Cum ați învățat și de când faceți meseria asta? Am învățat de la părinții mei și bunicii. Făceau șindrilă. De mic copil, de la 7-8 ani, rostogoleam bocii, dădeam cu maiul, ce era mai simplu, prima dată. De la 14-15 ani am fost la montat șindrilă. Am fost la Tisa, județul Arad, la vârsta de 14 ani, la o biserică. Taică meu și cu fratele meu mai mare. Acolo am fost la prima lucrare, să zicem așa. Și acolo, în fiecare an, când eram în vacanță, mergeam la șindrilă. Și acasă, iarna, în atelier, acolo mai lucram. Și ați transmis mai departe la copii? Am transmis și la copii, încă-s mici. Mai fac și ei, dar... Ați vrea să fie șindrilari? Nu chiar aș vrea să fie șindrilar, că e grea munca, nu? O muncă grea și... Dar, în schimb, decât să meargă la Germania sau la Spania, mai bine să facă șindrile.
Acum, ăsta e obiceiul. Spania, Germania, Italia, numai nu cred că e ușor, nici acolo. E muncă destul de grea și cine merge acolo nu merge la birou. Am făcut până acum, construit 2 biserici de la temelie și acoperite cu șindrilă peste 25. Și case și... Și ați fost și în străinătate? Nu, am avut ofertă, puteam să merg de câteva ori, dar nu m-am dus. De ce? Cu cabane. Nu am vrut să merg. Am zis că până câștig aici nu mă duc. 40% din material îl arunci la șindrilă. Nodurile, când ai tăiat bocul, la fiecare boc vreo 10-12 cm se aruncă. După aia miezul da. și așchile și nu se poate duce pe rază ca să faci... Stați cum prelucrați una în stadiul ăsta? Până... Da. Păi de-aia zic, dacă nu, dar zice dacă e suficientă cantitatea aia pentru cât sunteți aici, să încercați asta. Păi vă las aici atunci. Sunteți stângaci? Nu. Acum trebuie să lucrez cu amândouă mâinile. De obicei e o securie Cu stânga, ții cu dreapta, dai. E o securie mai mare, un mai mare și lucrează doi. Și unul ții și mai o ala mare de altcineva. Ca să meargă repede, nu... Vă dați seama, trebuie să facă 10.000 de șindrile, nu? Na, uitați cum am zis de miez, că l-aruncăm. Nu pot să-l crepe acum așa, că-ți vin toate și nu merge pe fibră. Trebuie să luăm bucata asta de... E și mai slab materialul ăla de la mijloc. Și cât lăsați lemnul la uscat înainte să lucrați cu el? De obicei, materialul se pregătește când e verde materialul, nu uscat. Că dacă e uscat, merge mult mai greu. El se uscă foarte repede, într-o lună de zile, dacă e verde și e crepat pe fibră, imediat se uscă. E și subțire și când îl tai în circular, atunci ai tai fibra și nu se mai zvântă așa repede. Da, în general, la lucrările de dulgherie, șarpante, construcții de lemn, cabane, tot se lucrează la verde, nu se lucrează la lemn uscat. Nu. E mult mai greu și la lemnul uscat. La șarpante riști să se deformeze? Dacă Nu, deformează el vine prins, usucă tot. să usucă tot odată, nu e... Mai lasă, ce am mai văzut și eu la construcții de astea de biserici de lemn, le lasă, spre exemplu, nebăgate în cepuri total. Deci se ridică cu constructe, lasă cu cepurile în aer. Vorbiți la stâlp, nu? Da, și pe măsură ce se îngreunează construcția, încep să coboare singur, să forțeze cepul. El nu scade niciodată din lungime, că de aia se face chestia aia. Scade numai din grosime. La stâlp atunci rămâne o toleranță de 4 cm la uși, la geamuri, acolo, că se așează. Mac, trebuie să știi cum să produce chestia asta. Că am făcut o cabană la cineva și vine să uite, erau de pe la Sibiu. Bă, ați greșit aici, zice. La stâlp, era gata. Unde am greșit? Păi aici stăiam scurți, nu? Lasă că până la anul cresc, am zis. Și după aia l-am explicat care e treaba acum. Dar chiar vi se întâmplă să greșiți? Sau cum faceți când greșiți? Cum reparați? Păi, depinde de greșeală, o reparăm. Nu prea avem voie să greșim. Se întâmplă ca oriunde, nu? Uite, și asta, am greșit un pic aici. O reparăm acum. Facem mai îngustă. Cam câți șindrilari mai sunt în zona dumneavoastră, știți? Foarte puțin. Suntem numai noi, familia și mai am un frate, unchiul și un cumnat care, cum e vorba, din fericire s-o băga și el la... Cum mai face și el, nu? E de 5-6 ani de când lucrează în ea, 7-8. Le știe, dar încă mai are de învățat. E una când crești de mic și vezi tot timpul ce să faci, la 25-30 de ani să o iei de la... E greu. Hai să trecem la etapa următoare, nu? Da. Scaun. La mezdrea. Scaun de cioplit, așa zicem. Asta e mezdrea, cuțitoare. Să meargă mai greu un pic că să scape. Da. De ce se face din molit sau din ce? Moligi
Se mai face și din brad, dar bradul se lucrează mai greu. Da. Molidul e mai moale. Molidul merge mai bine pe fibră. Mai fibros, Da. cred. Dar bănuiesc că în general esențe moi, ca să... Da, păi nu. Mai făceau înainte de fag, dar fagul nu prea rezistă, se coace foarte repede față de molid. Și din stejar, da. Face stejar, e mâncă grea. La șiță se folosește stejar. Mai ales plasut, oltenia, șiță din stejar, dar nu-i șindrile. De asta combinare cu forj. Și care e mai bun între brad și Molid. molid? Da. Vrea să încerce cineva? Nu ține pe picior așa că te tai. Să ridică cu piciorul, nu cu mâna. Pune piciorul acolo. Nu. Ambreiajul. Și acum o curăț de asta. Da, o picior. Să țin bine. O țineți așa, prea mult. Ați băgat-o prea mult. Așa. Și acum tot. Și acum invers. Așa. Pe capete. Da, mai luați aici un pic. Așa. Și acum partea asta de aici, de la spate. Poate că e prea în față. Stați un pic mai în spate. Da, nu ajung. Nu, cred că trebuie să-l prinzi mai mult în clește. Mai. A, și după o întorc. Așa. Ajunge, acum o puteți întoarce. Cred că e invers. Nu, tot pe acum, partea. dacă ați întors-o așa, o luați aici. Așa. Tot în direcția asta. Da. Cum? Acum depinde cât e de hotărâtă să înveți. Da, în medie. Trebuie o perioadă bună. Și aici o întorc. Mai bine și așa. Și așa rău. Băieți și fete deopotrivă s-au așezat pe scaunul de mezdrit și nu mică ne-a fost tuturor surpriza să aflăm că și femeile pot face șindrilă, la fel ca bărbații, fiindcă Narcisa lucrează cot la cot cu soțul ei. Ne povestește cum s-a apucat de această meserie ușor neobișnuită pentru femei și cum a fost privită de comunitate. La lucru de micu și șindrilă cu din asta și a început pe urmă el să-și ia lucrări, să meargă pe la muzee, pe la mănăstiri, pe la biserici și trebuia să pregătească material. Eu am născut primul băiat, o trebuie să rămân acasă, nu mai puteam să el pleca la o lucrare sau cu oamenii să pregătească materialul, trebuia să stea cineva cu copii, n-aveam unde părinții, fiecare într-o parte și a lui și a mei și așa că am rămas cu copiii acasă, au venit unul după altul, am doi băieți și la una jumătate între ei diferența și după ei aveau așa la mare, cred că în jur de 3-4 ani, el lucra, mergea pe la lucrările astea, mai rămânea material acasă, că avem un atelier micuț și mai rămânea. Eu știi cum e, că e și satul cum s-ar veni să stai tot timpul cu copii, tot mâncare, tot curățenie, tot copii mâncare, pe când iară din nou curățenie, iară din nou curățenie. Și așa zic, vedeam materialul acolo, știam că trebuie mai venea cineva din sat de mai lucra, zic, hai mă apuc eu. Am mai și stricat la ele. La început, vedeți cum e, că nu știi. Până vezi, dar nu pot. Și tot încet am tot făcut, iar cu timpul când pleca la lucru, el de mergea la o biserică sau la o mănăstire sau la un muzeu undeva să bată șindrila, rămânea material acasă, pe când venea eu îl pregăteam, îl făceam și tot așa. Deci singură v-ați, autodidact. Da, singură. Cel mai bine e așa. Da? Bine, vezi la altul, îți arată ăsta, dar cel mai bine tu, când te apuci acolo, mai strici, mai repar, mai încerci sau mai așa, dar înveți. Și așa am învățat să fac și în beneficiul ăsta că dacă n-am mai putut să am un serviciu, m-am gândit, nu știu, eu am fost pe asta să pot să fac și eu ceva, să ajut în casă, parcă numai așa să stai soțul, el să aducă și e un beneficiu și pentru noi, pentru că dacă nu trebuie să vină el și mai pierde din timp să meargă la alte lucrări să pregătească materialul ăla sau plătești pe altcineva să vină, așa că banul ăla rămâne tot la noi în familie și fac și eu pe lângă faptul că îs cu copii, cu mâncarea, cu tăche în gospodărie, am învățat asta și adevărul e că îmi place. Deci nu e ceva ca să zic, vai de mine,
fac, n-am ce Dumnezeu să fac și trebuie să fac, să produc cumva. Îmi și place. De multe ori aș prefera câteodată ce mai urăști și cu copiii și cu ăștia și parcă să mai stea cineva cu ei sau să-ți mai facă cineva o curățenie și o mâncare și preferam să mă duc să stau să cioplez la șindrilă. Decât așa în casă tot timpul, te saturi și tot vase și hai mai face așa ceva. Și așa că chiar dacă e un lucru care e bine pentru alții sau mai ales pentru o femeie, nu prea să faci șindrile, ce Dumnezeu, nu e un serviciu. Dar mie îmi place, mă bucur că pot să contribui și eu în asta, ajut în familie și asta îi. La noi, mai ales în zonă, nici nu prea sunt locuri de muncă, că dacă ai zice că bine, poți să te duci și ai copii, cu cine las copiii, un serviciu, dacă îl găsești o zi și o zi să te duci undeva, trebuie să te duci de dimineața, copiii să-i las de la 6-7, cu cine îi las și să vii seara la 10-11, să zici că de unde ei, acum e cam greu. Copiii au crescut? Acum au crescut, ăla mare are 14 și ăla mic 13. Ce vă trăiască? Mulțumesc. Asta e, timpul trece și trebuie să facem ceva. Ați zis că îi faceți șindrilari. Da. Ei, nu știu, ăla mic îi place, el tot timpul, chiar și acum au vrut să vină aici, dar au avut altă treabă, chiar, dar ăla mare, el nu prea, dacă îl pui face, dar dacă nu e interesat de așa ceva, îl vrea altceva, acum o să vadă, cu timpul, ce-și alege el aia face. Le lăsăm așa. Și cum director și nu poate să fie totul, trebuie să și muncească și o meserie. Eu le-am spus și lor, eu cât pot pe noi, părinții nu ne-au ajutat, pentru că așa erau vremurile atunci. Nimeni nu aveau bani să te trimite la o facultate, să asta, așa au fost timpurile, dar noi am spus cât putem, îi ajutăm și îi sprijinim în spate dacă ei își doresc lucrul ăsta și ar minte pentru așa ceva să facă. Dar dacă nu, mai bine învață o meserie să-ți câștigi tu traiul, să poți fi tu pe picioarele tale, pentru că nu știi, vezi, Doamne fer, cum s-a întâmplat și cu pandemia și cu ăștia, nu știi ce ne aduce ziua de mâine, putem să știm, Doamne fer, oriunde se poate întâmpla orice, dar tu dacă ai o meserie și poți să-ți câștigi banul, te descurci în viață, e altceva. Asta îi. Mai ales aici în zonă la noi, am cu meserii cu din ăștia, că locuri de muncă nu prea sunt. Cu ce Dumnezeu, dacă... Mai știți femei care fac șindrilă? Soacra mea. Și ea face. Soacra și cu o cumnată și ea lucrează, dar în rest, în zonă nu, numai noi suntem aici în zona noastră. Nu știu, în partea Maramureșului am înțeles că și acolo se mai lucrează și șindrilă și raniță sau șiță, dar nu știu acolo, dar aici în zona noastră nu. În afară de noi, în familie, noi ne-am învățat, cu asta ne câștigăm traiul și asta este, nu avem ce să facem. Și vă place? Asta e, da. Important e că îți place, că dacă ai lucrat forțat, nu poți, orice ar fi forțat, nu faci ce faci, poate că nu ai ce face la un moment dat, o perioadă, da? După aia nu mai poți. Mulțumim! Multă plăcere! Petrea și Narcisa Popa nu fac doar o meserie minunată, un meșteșug delicat și solicitant. De ani buni deja, prin parteneriatul și prietenia pe care au legat-o cu organizatorii Adoptă o Casă, ei și-au asumat o misiune la fel de frumoasă, aceea de a fi mereu la o întrebare distanță de cei care vor să afle despre șindrilă. Participă cu entuziasm deja de 10 ani în Roșia Montană la ateliere demonstrative și susțin și această componentă deosebit de importantă a muncii de recuperare a patrimoniului, cea educativă, didactică, adresată participanților veniți din domenii profesionale asociate restaurării și de popularizare către publicul larg, curios, dornic să afle și să încerce. Și trebuie să spunem, această componentă este esențială atunci când vorbim de practici, tehnici, meșteșuguri care sunt în pericol de a pierde lupta cu materialele noi, ieftine și la îndemână.
Aici numai chiar un pic o mai oblești, știi? Dreaptă, dar chiar un pic, nu mult. Așa, bun. Tot se mișcă. Să apăs mai tare. Așa, să apeși mai tare. Contează ea să fie prins acolo. Nu stă bine în asta, nu. Apeși bine, ce... Așa, și mai chiar un picuț o mai finisezi aici, așa, la gură, vezi? Care așa, nu, așa, înclinație, așa. Chiar un pic, să nu fie chiar gloasă, să poate intra în horj. Bun, așa. Acum hai să dăm la spații, să vedem. Încearcă acum. Așa. Încearcă la spație, prima dată să o iei așa. Da. Ți se te duce. Nu slăbești tu piciorul, oare? Poate stau prea în spate. Așa. Acum aia e bun, aia e de deasupra așa. Ia-o cum e zdrada. Încearcă în cealaltă înclinație. Așa, invers. Așa. Ia, bun. Așa și mai din un pic din partea aia de acolo unde e, ca să nu se... Așa, încearcă. Și pe urmă întoarcă. Nu, de la spație aici, zic. Știi? Du. Așa. Așa. Așa, acum e bun. Acum trajul. Ca vedem ce iese. Dacă iese bine, dacă nu... Este și material când mai... Nu întotdeauna iese să mai distruge. Așa, uite, vezi? Fain o finisaj. Hai să vedem cum e la horn numai în spate, dacă mai... Ba da, poate da să pe când faci horjul, nu-i prea subțire, că e de multe ori de ea se creapă, se rupe așa și trebuie să o arunci, pentru că mai poți să-i mai faci horjul ăla și atunci nu ai cum să o îmbini, știi? Ca să o bagi dacă nu ai, trebuie să ai și o anumită dimensiune ca să poți să-i faci horjul în mijloc, că dacă ai prea subțire, atunci trebuie să o arunci, că nu poți să o... Acum trebuie să-i dai ușor aici. Așa, vezi? Chiar un pic mai înclinat. Bun, așa e bine. Nu, uite, și din ea un pic mai așa, tot reuși să faci ceva bun. Le numărați sau știți după cam ce cantități aveți? Acum eu nu prea. Soțul pot să zic că el cam știe după ochi, dar de obicei noi facem la balot. Balot, adică cum să-ți spun eu? Acum, în ultimii ani, le punem în saci din ăștia. Acum în saci ca de cartofi, pentru că de multe ori le și tratezi așa din sacul ăla. Le pui în sacul ăla, punem câte 50 de bucăți într-un sac, îl legăm la gură și pe urmă niște butoaie, dacă cineva dorește să fie și tratată, le tratăm noi. Sau dacă nu și pentru ei e mult mai ușor. Dacă te urci pe un acoperiș cum e ăsta, pe un acoperiș de biserică, e mult mai ușor să iei pe schelă în sus un sac de la cu 50 de bucăți. Mai înainte aveau de 100, îl legau cu sârmă și era mult mai greu să-l iei să urci, nu știu, până unde cu... Dar acum tot în saci din ăia, îl ia sacul așa și merge cu el pe schelă în sus și bate șindrila din sac. Când termină altul sac și tot așa. De obicei le numărăm, nu prea știm ca să spun la cantitate exact. Soțul cam știe așa după lemn, dar vezi că și lemnul de multe ori te înșală. Dacă are multe noduri, arunci din el și atunci acum o întorci. Încearcă să o pui un pic mai către așa ca să o strângi și apasă bine cu piciorul, că aici e problema. Da, cred că el a făcut în partea cealaltă, mi s-a părut. Păi asta am întrebat. Contează că cineva e mic de înălțime, cum ar fi că nu stă ăla. Uite că poți, vezi? Încet. Un pic ține tot așa, nu înclina, tot așa, așa și tragi. Așa, că dacă o înclini atunci intri prea mult și o faci așa mai un pic, așa. Acum o întorce în aia la altă parte. Așa? Da, și ei tot de aici, de la spate, cum trebuie apăsat bine, că dacă nu e mult mai... Știi, e problema că e și lemnul foarte uscat și atunci el strânge mezdreala mult mai greu. Dacă lemnul e mai verde, să vine atunci mult mai ușor luat. Când ia lemnul din pădure, cât trece până îl face? Păi nu trebuie să treacă cam mult, cam trebuie făcut că... Într-o lună, așa, sau... Da, pentru că lucri mult mai ușor când e verde. Când îl lași mult și el se uscă așa butuc și trebuie să-l crepi,
mai deviază și e pe fibră. Nu poți să-l mai crepi ca lumea. Când e uscat, îl mai scapi. Și lucri tu mult mai greu, că vezi că aici e tot manual. Și atunci forța ta trebuie să fie mult mai mare. Când el e verde, el e mai moale și atunci poți și tu să mult mai ușor îl lucrezi. Am o întrebare pe partea asta. Așa. Nu? Așa, da. Stai un pic. Acum știi ce trebuie? Trebuie să luăm un pic de aici de la spate pentru că ea e prea groasă. Trebuie să o facem un pic mai subțire, e prea groasă aici și trebuie să mai luăm un pic. O pui așa și așa pe aici? Da, numai încerci să ții mezdrala așa. Înclinat așa. Lasă un pic pe ea. Ține așa și tragi și mai un pic o tură. Pentru că e prea groasă, dacă ea e prea groasă, mai luăm și un pic, vezi că făcurăm un pic de burtă. Și chiar aici așa către un pic. Așa, nu, bine. Și gata. Dacă ea e inclinată, merge mult mai bine. Dar n-are un pic burtă la mijloc acum? Stai așa, că se ia așa. Acum? Da, aia ziceam. Așa? Bun. Așa. Și mai e aici. Da, da. Așa. Și acum cred că poți să-i dai cheșul ăsta. Și aici nu? Ba, da, un pic acolo ar mai trebui. Cred că intră în borș și așa, dar tot dacă chiar un pic o mai poți. Contează acolo să intre în horjul ăla care îi. Așa, și acum trebuie să fac și da. Așa și... Nu. Nu. Așa. Nu. Invers. Ia cu mare aici. Vezi că are un picuț de groapă cum îi lemnul, cum merge pe fibră. Întotdeauna trebuie făcută în partea asta, pentru că aici dacă o faci și ea când o bagă în horj, nu stă apa, dar riscă să se crepe. Acum asta e un pic mai grosuță și mai dai sunt care sunt un pic mai subțirele și nu sunt chiar așa țapine și atunci când sunt partea asta și să vin cu și îmbinate una între alta, ele riscă să se crepe dacă îi pe partea aia unde îi groapa aia unde are. Și aici așa, nu? Așa? Așa într-o parte, pui așa și tragi. Ține. Așa. Vezi că poate te strâng un pic de mâini dacă să tragi. Așa, da. Uite. Mulțumesc. Așa se explică poate faptul că, deși șindrila e pe cale de dispariție, interesul pentru acest meșteșug este din ce în ce mai mare. Dacă nu credeți, haideți la Roșia Montană, unde cu ajutorul programului Adoptă o casă puteți să-i cunoașteți pe ultimii meșteri locali și, deopotrivă, să luați parte la acest proces excepțional de salvare și conservare a patrimoniului material și imaterial, parte a identității noastre. Sunt Hildegard Ignătescu și vă mulțumesc pentru atenția și interesul cu care ne-ați ascultat. Ne găsiți pe site-ul adoptăocasă.ro, pe canalul nostru de YouTube și pe Spotify. Dacă v-a plăcut, dați de veste mai departe și mai ales veniți la Roșia Montană, un loc pe care n-ai cum să nu-l iubești.